Bună ziua, sunt Mirela Pascal și l-am astăzi alături de mine pe domnul Tirliviu Brăiloiu, fost senator PSD, în prezent afacerist și în continuare membru PSD, nu? Membru PSD, de seamă în PSD. Bună ziua! Sărămâna, bine v-am găsit! Bine ați revenit! Ca de obicei, o primire călduroasă, mi-ați oferit și o cafea și o apă. Păi, nu așa e frumos? Așa face o gazdă bună. Ce faceți, domnul Brăiloiu? Cum... sunteți, nu ne-am mai văzut de mult, adevărul ăsta e. N-ați mai fost de mult timp la noi în interviu, s-au petrecut atât de multe lucruri, inclusiv și alegeri fost, și... N-am mai fost că ne-am ocupat cu campania electorală. Știți că am fost înainte de campanie, am fost la dumneavoastră. V-ați ocupat campania? S-a terminat campania electorală, ne-am ocupat și noi de business-urile noastre, nu? Că acum vă ocupați de alte campanii, o să vorbim mai târziu. Alte campanii, adică ne umplem timpul, să știți că nu ne plictisim. Sunt convinsă. Haideți să facem o analiză a alegerilor locale, după cum bine știm, PSD a pierdut și Consiliul Județean și primăria. La unde primăria a pierdut primarul, dar Consiliul știți că este... câștigat. Da, la Consiliul Local a câștigat PSD. Bun, dar ce era mai important, primăria sau Consiliul Județean, nu le-a câștigat. O să le câștigăm data viitoare, nu? Așa zici și în 2020. Așa zicem. Știți, ca o glumă, se spune că cea mai infidelă amantă a omului este speranța. Te înșeală zilnic, dar conviețuiești cu ea. Așa e. Așa. Noi avem speranța că vom câștiga în 2018. Haideți să vedem unde a greșit PSD sau dacă a greșit sau poate nu au fost candidații potriviți sau de ce de a greșit pierdut și nu cred că a greșit. A fost opțiunea electoratului. Dacă încă nu am reușit să convingem să recâștigăm majoritatea, probabil că așa ar trebui să fie, să mai stăm încă 4 ani în opoziție și să învățăm să facem lucrurile așa cum trebuie să făcute, cum dorește electoratul constanțean. Păi vedeți, ca poate și opțiune a mea personală, deci opinia mea personală, eu nu aș fi avut aceste opțiuni, nu? Pentru că am văzut ce este în Constanța, nu s-a schimbat nimic în bine. Probabil că nici primarul actual nu este rău intenționat, dar ceva nu face bine prin orașul ăsta, nu știu. Păi, ceva nu face bine, dar a fost votat. Eu am întârziat și mi-am cerut scuze dumneavoastră că am întârziat 15 minute. De ce credeți că am întârziat? Trafic. Pentru că am stat blocat pe niște străzi. La gară, am stat și pe Lăpușneanu. Lăsați un primar, că stăm blocați și pe la Brașov și prin București. Și, adică să... Da, da, nu înțeleg. Știți care este centura problema? Bucureștiului stai o oră și ceva. Nu e vorba neapărat de trafic aici. Știți care este problema? Nu... referindu-mă în mod special la Constanța. În general, nu înțeleg de ce toată lumea are politica asta împotriva fluidizării traficului. Că, de altfel, lozinca tuturor este fluidizăm traficul, dar, în realitate, facem total invers și foarte agresiv. Adică, șoferii parcă sunt condamnați, pe cuvântul meu de una. Bun, dar... Și transportul privat, toată lumea mi oferă alternativa transportului public. Foarte bine. Sunt de acord cu ea și am văzut-o că funcționează în unele țări europene. Foarte bine funcționează în unele capitale, care sunt considerate capitale și centre urbane foarte aglomerate. Însă, nimeni nu privează și transportul privat. Deci nu poți să... faci totul împotriva șoferilor și a deplasărilor. Să faci atâtea străzi cu sens unic, să le închizi practic pe toate și să mergi tot traficul în Lăpușneanu acum. Adevărat, este foarte mult de lucrat la capitolul ăsta. Nu se poate. Ideea este că lumea, electoratul, l-a uitat cu deranjul de 3 ani sau cât a fost deranjul, tot cauzul din Constanța și totuși au acordat din nou votul de încredere, l-a votat, au câștigat. Probabil că opțiunea este să faci ceva rău, să iei oameni, nu să dai, să faci rău, nu să faci bine și atunci oamenii te vor vota. Probabil că asta e, nu știu. Bun, nu pot să gândesc, n-am atâta capacitate încât să gândesc pentru toată lumea. Dar dacă PSD ar fi avut alți candidați? Surprinzător, candidatul PSD la Consiliul Județean a obținut un punctaj neașteptat de bun. Păi, de ce surprinzător? Pentru că multă lume nu-i dădea șanse. Domnul doctor Cătălin Grasa, candidat,
De ce spune surprinzător? Dumnealui este o persoană pregătită, matură, responsabilă, este un familist, este constanțean. De ce surprinzător? Că nu l-am adus pe unul de la Craiova să candideze la Constanța. Este cunoscut în mediul dumnealui, în medicină, toată lumea știe cine este. Este un om care, cărora i-au trecut prin față și prin bisturiu. Corect, dar trebuie să recunoaștem că foarte mulți nu știau cine este Cătălin Grasă. Are o decență care îl recomandă pentru, sau l-a recomandat pentru funcția asta de președinte de Consiliu Județean. Probabil că nu avea atâta experiență în domeniul administrativ, dar nici cel dinainte. Dovadă că a avut 100, dacă mi-aduc aminte, tot cu dumneavoastră comentam, a avut 103.000 de, 103 sau 104.000 de voturi, acum 24 de ani, și să pierzi mai mult decât jenant, spun eu, cu 7.000 de voturi, după 4 ani în care ai fost în funcție. Înseamnă că chiar nu te-ai priceput. Și oamenii au venit cu aceleași opțiuni politice. Acum eu ce să vă spun? De ce a pierdut PSD-ul? Nu știu de ce a pierdut PSD-ul. Candidații au fost foarte buni. Horia Constantinescu. Ce cusură avea Horia Constantinescu? Păi, nu știu, eu v-am întrebat unde a fost greșeala. Este un om orientat, un om care are experiență de viață. Nu este nici el un om, un puști de 20 de ani. Este un om matur, cu a ținut... întotdeauna ați văzut ce cuvântări a avut, ce discursuri, adică omul a spus exact ce vrea să facă pentru Constanța. A avut o funcție, a condus autoritatea națională. Nu este ușor să conduci o autoritate națională, indiferent care ar fi ea. Bun, și atunci, deci capacitatea de mobilizare, de management, avea și are în continuare și Horia Constantinescu. De ce opțiunea electoratului a fost alta? Nu știu, este încă o necunoscută și păi, pentru dumneavoastră. PSD nu a făcut o analiză în urma alegerilor? Păi, n-a tras niște concluzii? Păi am făcut analiză și la analiză ce să aflăm? Exact ce vă spun. Că nu, n-avem, nu disecăm nimic. A fost Horia Constantinescu susținut de PSD sau a fost pe cum propriu? În campanie. A fost candidatul PSD-ului. A fost candidatul PSD-ului, dar a fost susținut sau nu de PSD? Sau a fost pe cum propriu? Păi ce vă face? A fost în egală măsură susținut așa cum a fost susținut Cătălin Grasa? Ce vă face? Sau ce indicii aveți? Lăsați că și Constantinescu a spus la un moment dat și prin conferințe că nu este susținut. Știți foarte bine. A fost un program de campanie, a fost un program de desfășurare și a precampaniei și a campaniei. S-a respectat, a fost aprobat de conducerea de la București. Tematicile au fost abordate corect. Nu văd de ce cineva ar spune că nu și-ar fi susținut candidatul. Eu cred că asta e o prostie, să spunem lucrul ăsta. Că cineva nu își susține un candidat. Adică, dumneavoastră spuneți că este o chestie premeditată. Păi eu, am văzut eu te trimit în luptă, dar eu te ucid. Am văzut afișe și în Constanța și cu, prin județul Cătălin Grasa. Cu domnul Constantinescu nu am văzut, spre exemplu. Păi domnul Constantinescu a făcut campanie în municipiul Constanța, iar păi, domnul, normal, domnul doar doctor, nu pune afișe în județ. Domnul doctor, era logic să meargă. Eu am mers personal în campanie. Dar sunt, știți bine, organizația municipală este la fel de puternică ca și cea județeană. Și atunci fiecare și-a împărțit, să spunem, zona de lucru. Deci dacă Horia candidat pentru municipiul Constanța, ce rost avea să meargă cu mine la Megidia și la Mangalia și la... Păi, nu am spus că trebuia să meargă, am spus doar că nu erau panouri electorale cu Horia Constantinescu. Păi, panourile au fost exact câte au avut toți și contracandidații, n-au fost mai puține. Da. A avut emisiunile, a fost și la dumneavoastră. Asta a fost opțiunea constanțenilor, dar eu cred că nu Horia a avut o problemă și nici PSD actual nu are problemă, că de la 34 de ani, 35 de ani cât se împlinesc anul acesta, nu? Sunt 35 de ani de la Revoluție. Nu cred că mai poate fi acuzat cineva de comunism, că tot aud aceleași prostii și aceleași tâmpenii. Comuniștii, comuniștii, care comuniști? Păi, nu știți 35, că spunea la un moment dat domnul Sunt 35 Corea. De ani, doamnă. 35 de ani. Dacă ai deschis ochii, să spun, pe la 15, 16, 17 ani, ai început să știi și tu înainte de bacalaureat ce e aia politică și mai adaug și cei 35 de ani, deja sunt vârste de 55 de ani. 53, 55. Ce comunist poate să fie unul? Iar Horia n-are 50 de ani.
Horia are sub 50, are 40 ceva de ani. Da, dar nu puteți să ascundeți faptul că Horia Constantinescu nu a fost sau nu este în clinciuri cu PSD-ul sau cu Stroie. Chiar la noi în emisiune a spus la un moment dat că îi pare rău că nu a cumpărat acțiuni la PSD. Știți că se folosesc în ultimul timp tot felul de lozinci din astea. Deci eu, după cum mă știți și ascultătorii, avem și noi niște ascultători acolo care ne urmăresc și pe dumneavoastră. Și avem destui. Avem destui. S-au obișnuit ca noi să spunem aici lucrurile franc, așa, pe față. Păi sunt niște lozici din astea pe care le tot auziți. Democratic, facem, dregem. Nu, niciun democratic. Este omenesc. Nu putem fi cu toții de acord într-o problemă. Și atunci, probabil că și Horia și domnul președinte Stroie sau ceva, la un moment dat, poate au avut o divergență de opinie sau ceva. Dar asta nu înseamnă că cineva nu a sprijinit sau că cineva n-a avut același ideal. Deci s-a discutat chestia asta și cu 4 ani de zile înainte, când știți că m-a întrebat cineva odată aici, la, când făceam în direct, a vândut meciul, Stroie a vândut meciul. Păi, trebuie să fii puțin inconștient să faci asemenea afirmații. Un om care se duce și își pune candidatura și merge cu buletinul în mână, că ăla e uninominal votul ăla, da? Merge să piardă? Haideți să fim serioși. Păi PSD-ul și-a pus candidat pe Horia Constantinescu să piardă? Păi nu ați văzut că tot s-a vorbit despre blatul dintre PSD și PNL? E, blat. Ia faceți dumneavoastră, haideți să amândoi să ieșim pe stradă. Acum să facem noi blat cu, uite, cu domnii ăștia care locuiesc în blocul de alături și să le spunem să mă voteze pe mine într-un fel și pe dumneavoastră în altfel. Ia zi-mi ce blat facem. Păi bune, astea sunt niște scenarii de pierdut timp, că nu sunt reale. Ne-am lămurit la primărie, mergem în continuare cu domnul primar Chița, chiar la Consiliul Județean cu domnul Florin Mitru. Eu cred că mai degrabă este încă o reminiscență a valului ăla anti-PSD care a fost atunci, în 2020. Și n-ați scăpat de el sau cum? Da, este votul ăsta negativ. Sau de eticheta anti, de fapt zic, nu-i vot, e antivot, adică nu-i votem pe ăștia de la PSD, nu știm nici cine sunt, nici ce fac, nici ce vor să facă pentru noi, nici ce ne-au promis, nici ce ne-au făcut. Nu-i votăm că-s de la PSD, pentru că se face educația politică în școli încă de la vârste foarte fragede, am văzut, de la clasa 5-a, profesorii fac politică, ceea ce era total anti educațional, să spun așa, ca să nu spun că este și împotriva legii să faci așa ceva, dar ăsta e adevărul. Politica se face și în școală politică. Și nu e corect treaba asta. Și copilul îi se bagă în cap de la început, de la vârste fragede, a, PSD-ul, comuniști. De aia ajungi, eu, mie mi s-a spus de către un tânăr de 19 ani pe care l-am angajat, i-am spus că trebuie să vină la serviciu de la ora 9 până la ora 15, 6 ore. Ori 5 zile, 30 de ore și sâmbătă să vină 8 ore ca să ne încadăm în orele legale pe care le prevede legea. Și mi-a zis, dar ce ești, domne, comunist așa? Cum adică să vin zilnic la serviciu? De când e treaba asta? Băi, zic, prietene, zic, este de toată viața treaba asta cu muncitul. Ca să ai din ce trăi, că nu muncești pentru mine. Tu muncești întâi și pentru mai tine. Și a doua zi? Păi nu, că eu am înțeles că trebuie să vin o zi și o zi. Că numai la comuniști să lucra zilnic. Și el avea 19 ani. De unde a venit ăla cu ideile alea? După care s-a dus și m-a reclamat și la ITM. A, serios? Da, da, că l-am chemat la serviciu. A venit ITM, a verificat contractul, a verificat salariul, a verificat tot. Că el a înțeles că trebuie să ia salariul 4.500 de lei. Păi nu, 4.500 când ai semnat era brut. Da. Pentru faptul că nu știi să faci nimic și să cari niște saltele pe piscină, mi se pare enorm, enorm de mult să primești banii ăștia. Dar 4.500 brut, rămânând net, 3.500, nu știu cât rămân, să scade 1.100 de lei. Ca să cari niște saltele. O zi da, una nu. Dacă l-aduci la muncă, zice că ești comunist. Vedeți? E, a fost, închid paranteza, ăsta este principiul pe care se și votează. Nu-i votăm pe ăștia, că sunt comuniști. Asta e. De mâine o să mă îmbrac și eu cu fistichiu din alea, cu galben? Cu galben, cu roșu, cu verde, cu albastru, să-mi pun inele de la lanțuri pe la gât, o să-mi cumpăr mașină decapotabilă, ca să nu mai zică lumea că-s comunism, nu? Că sunt din ăsta, de-al lor de acum. Spuneți-mi de Florin Mitroi. Cum credeți că va fi la Consiliul Județean cu Florin Mitroi? Florin Mitroi este
în primul rând, este un om de administrație. Deci nu avem de ce să avem vreo îndoială, nu? Că n-ar ști ce are de făcut acolo. Da. El este... Florin, nu îl cunosc, suntem prieteni de foarte mult timp. El a fost membru PSD inițial. Corect. Lucrează în administrație de foarte mulți ani, are multe mandate de primar, știe ce înseamnă administrație publică, știe ce înseamnă legislație, știe să facă slalomul, cred că, prin hățișul ăsta legislativ, și eu cred că se va descurca ca și manager. Problema dumnealui este cum își face majoritățile în Consiliu. Că nici el n-a luat majoritate. A luat un vot. A luat mai multe voturi decât PSD, dar nu are majoritate. Opțiunea a fost foarte bine primită de public. Ați văzut, a luat mai mult decât lupul acum 4 ani de zile. Dacă reușește să-și facă majoritățile de care are nevoie în Consiliu, eu cred că o să fie un manager bun. Mai bun decât lupul, cu siguranță. Păi și, da. Cum păi nu poți să vii, doamna Mirela, nu poți să vii după 4 ani de zile să nu mai iei nimic. Lumea te-a acreditat, te-a mandatat să conduci județul ăsta pe un drum luminos. Da, dar nu credeți faptul că nu a mai avut bine, a avut susținere politică, dar nu un partid puternic precum PNL sau dumneavoastră știți foarte bine. Credeți că nu este și acesta motivul pentru care nu a mai luat voturi? Nu, absolut deloc. Și dumneavoastră știți bine lucrul ăsta. Și că PSD este o forță politică, iar la fel știți foarte bine și că e principala forță politică din România. Domnul ăsta, Lupu, dacă ar fi fost candidat PSD, ar fi luat 70.000 de voturi. Dacă a fost candidatul, cui a fost sau nici nu știu, că nu prea am dat mare importanță. Partidului Piedon. Așa, a luat 7.000. Deci ați văzut care este valoarea partidului? Asta e faptul că nu a avut în spate un partid puternic. Păi vedeți? Ar fi... Păi și atunci, vedeți că există... Adică lumea nu a votat partidul, nu? Asta e. Deci partidul este apreciat în rândul oamenilor. Acum, dacă... Că vorbeam de Florin Mitroi. Dacă el își face majoritatea, eu cred că o să fie un manager bun de județ. Asta nu înseamnă că în 2028 nu avem ca și obiectiv să câștigăm noi Consiliul Județean. Dar față de Mihai Lupu, cum ați văzut, cum vedeți mandatul lui Mihai Lupu? Păi mandatul lui Mihai Lupu, și pe Mihai Lupu îl cunosc, am avut de-a lungul timpului interacțiuni, dar votul din iunie ne-a elucidat, nu? Dezastros. Din 100.000 să rămâi la 7.000. Dezastru. Deci nu te pricepi. Punct. Poți să fii deputat, el a fost deputat și a făcut acolo mandatul cu onoare, dar aici, la unde a trebuit să fie el managerul, să fie el comandantul, n-a putut. Vedeți că nu toată lumea poate să fie comandant. Capitanul e numărul unu, trebuie să ai calități să fii capitan. Normal. Florin vine din administrație, altceva. Dacă își face majoritatea, o să aibă un mandat bun, probabil și cu realizări. Dacă nu își face, o să fie la fel de dezastrus. O să ia și el tot 7.000 de voturi. Am văzut că sunt nume noi și în Consiliul Local și la Consiliul Județean, membrii PSD-ști. Cum? Nume noi față de a... Lista noastră de consilieri de la Consiliul Județean, eu, după părerea mea, lăsând la o parte calitatea de membru de partid, este opinia mea strict personală, vă repet. Este impecabilă numele care le avem acolo. Eu nu vreau să vorbesc despre calitatea listei de la PNL sau de la parte. Dar puteți Dar să eu faci. Vorbesc despre lista PSD, care este deschisă de fostul director al Centralei Nucleare Electrice. Dar și de ce nu înțeleg? De ce nu a fost deschisă de domnul Grasa? Avem de doctori, avem doctori, avem profesori, avem, vedeți, nume domnul Bucur de la centrală. De la centrală, nu știu dacă sunt personaje ca dumnealui 20 în toată Europa. Pentru că sunt oameni care au condus niște obiective strategice. Și nu sunt prea multe în Europa. Gândiți-vă că mai are și dumnealui similar vreo 20 de oameni ca el în Europa. Uite că la noi este șef de cap de listă, da? De ce nu a fost domnul Grasa, domnul Brăilu, cap de listă? Domnul doctor Grasa a fost candidat
Păi am înțeles, dar și Murad a fost candidat, dar a fost cap de listă. Nu și-a exprimat intenția de a fi consilier. Dumnealui are o profesie, este chirurg. A mers pe premiza totul sau nimic? Nu e totul sau nimic. Dumnealui este chirurg. Nu vrea să ajungă din chirurg consilier. Eu cred că este o retrogradare, profesional vorbind. E o retrogradare. Din chirurg să te duci consilier. Nu, dar dacă nu reușești să faci ceva din poziția de președinte, poate reușea să facă ceva din poziția de consilier județean. Adică nu trebuie să renunțe la profesia de medic ca să fie consilier județean. Să știți că și eu aș fi făcut la fel. Dacă aș fi candidat la Consiliul Județean sau la primărie, eu nu m-aș fi așezat nici pe lista de consilier. Cum a făcut și Horia, de altfel. De ce să mai... Ori mă duc președinte și sunt managerul instituției, dacă nu consilier, sunt destui oameni care poate să fie consilier. Eu am vrut să merg manager, nu membru consiliu. A fost o opțiune a dumneavoastră. Dar vă spun, și rezultatul l-ați văzut și dumneavoastră, 74.000 de voturi, mi se pare, nu, în final, că știu că țin minte o cifră care nu era finală, erau 73.000, dar final cred că a fost peste 74.000, este un vot mai mult decât decent obținut, un rezultat. Păi și asta foarte zic, bun. Că a obținut un rezultat foarte bun. Foarte bun. E, acum, dacă astea au fost voturile, înseamnă că astea sunt, nu sunt mai multe. Nu putem să spunem de ce nu avem mai multe, pentru că nu sunt mai multe pentru PSD. PSD nu și-a luat niciun aliat. Când vorbim despre alte voturi, vorbim despre antivot. Că vorbim despre vot împotriva PSD. Nu vorbim despre accepțiunea celui care, într-adevăr, candidează de la un alt partid. Nu, vorbim, da, de cine vrea, ăla, PSD, nu, împotriva PSD-ul. Îl votez pe ăsta, nu știu cine, dar numai să nu iasă PSD-ul. Ăsta e votul. E simplă treaba. Nu mai e nicio dilemă, cred eu.